Lecția 16, partea 1. Completați următoarele propoziții în limba engleză. Aceste fragmente biblice sunt citite adesea. These biblical fragments are often read. Nu a putut să se opună sugestiei mele. He couldn't resist my suggestion. Nu mă îndoiesc că Dumnezeu este milostiv. I don't doubt that God is merciful. Preotul ne va binecuvânta imediat. The priest will soon bless us. Cât timp i-a luat lui Dumnezeu să creeze lumea? How long did it take God to create the world? Cine ți-a ordonat să oprești atacul? Who commanded you to stop the attack? A fost botezat în această biserică. He was baptized in this church. Trebuie să profităm de ideile sale creative. We must take advantage of his creative ideas. Aceasta este o poveste edificatoare pe care ar trebui să o ții minte. This is an edifying story which you should remember. A fost pedepsit pentru tot răul pe care l-a făcut. He was punished for all the evil he had done. Oferta lor era irezistibilă. Their offer was irresistible. Sunt adesea tentat să mănânc dulciuri. I am often tempted to eat sweets. Cât de des citești Biblia? How often do you read the Bible? Știi cele 10 porunci pe de rost? Do you know the 10 Commandments by heart? Când va avea loc botezul lui? When will his baptism take place? Nu merg în fiecare duminică la liturghie. I don't always attend Holy Mass on Sundays. Papa ne va vizita țara anul acesta. The Pope is to visit our country this year. Discipolul diavolului este o piesă celebră de George Bernard Shaw. The Devil's Disciple is a famous play by George Bernard Shaw. Avem nevoie de binecuvântarea ta. We need your blessing. A citit cele 4 evanghelii în 2 zile. He read the 4 Gospels in 2 days. Nu mai pot să rezist acestei tentații. I'm no longer able to resist this temptation. Nu știu dacă merităm astfel de recompensă. I don't know whether we deserve such a reward. Crearea lumii a fost înfăptuită în 7 zile. The creation was made in 7 days. Să recapitulăm în următorul exercițiu verbele Shall, și should. traduceți în limba engleză. O voi face în următoarele 3 săptămâni. I shall do it within the next 3 weeks. Să te ajut la teme în această după-amiază? Shall I help you with your homework this afternoon? Să închid ochii? Shall I close my eyes? Să-i telefonăm? Shall we phone him? Să-i scriu o scrisoare lui Lewis? Shall I write a letter to Lewis? I-aș telefona dacă aș ști că e acasă. I should phone him if I knew he was at home. Nu ar trebui să plecăm în următoarea oră. We shouldn't leave within the next hour. Ar trebui să știi cum să vorbești cu acel om dacă lucrezi pentru el. You should know how to talk to that man if you work for him. Marfa ar trebui să fie bună dacă atât de mulți oameni au cumpărat-o până acum. The merchandise should be good if so many people have bought it so far. Dacă cumva te sună, spune-i că sunt aici. If he should phone you, tell him I am here. Dacă acest lucru s-ar putea întâmpla, mai bine aș rămâne aici. If that should happen, I'd better stay here. De ce să mă opun ideilor sale? Why should I oppose his ideas? Ascultați cuvintele care apar în ultimul dialog din acest manual. Straight away. Imediat, pe dată, fără întârziere. To rub in. A se fricționa. Ointment. Unguent, alifie. To clear up. A curăța. Herb. Plantă. Flavor. Miros, aromă. Chamomile. Mușețel. Come out in. A se acoperi cu pete, bube. Spot. Pată. Multitude. Multitudine. Lotion. Loțiune. In stock. În stoc. To break out. A izbucni.
Ascultați cu atenție propozițiile în care am folosit noile cuvinte. Why did you go to work straight away? De ce te-ai dus la lucru imediat? How many times a day do you rub it in? De câte ori pe zi te frecționezi cu asta? You must put this ointment on your wound. Trebuie să-ți dai cu ungüentul ăsta pe rană. Let me clear up this misunderstanding. Lasă-mă să clarific această neînțelegere. When did you come out in this rash? Când ți-a apărut această erupție? When did you break out in this rash? Când a izbucnit această erupție? There are a lot of damp spots on the wall. Sunt multe pete umede pe perete. We have a multitude of goods in our shop. Avem o mulțime de mărfuri în magazinul nostru. We need another 2 bottles of this lotion. Avem nevoie de încă 2 flacoane cu această loțiune. We haven't got such drugs in stock. Nu avem astfel de medicamente în stoc. A cup of chamomile tea will do you good. O ceașcă de ceai de mușețel v-ar face bine. That soup has a strong herb flavor. Această supă are o aromă puternică de plante. Completați propozițiile în limba engleză cu noile cuvinte și expresii. Puteți să mergeți acolo imediat, vă rog? Could you go there straight away, please? Trebuie să-ți dai cu acest piele. You have to rub this ointment into your skin. Am nevoie de acest unguent. De unde îl pot cumpăra? I need this ointment. Where can I buy it? Sper că acest mister va fi imediat clarificat. I hope that this mystery will soon be cleared up. M-am umplut de pete roșii. I was covered with red spots. Această spuzeală mi-a apărut pe corp ieri. This rash broke out on my body yesterday. Nu ai voie să folosești această loțiune. You're not allowed to use this lotion. Copiilor mei nu le-a ieșit niciodată vreo spuzeală. My children have never come out in any rash. Îl vom avea în stoc săptămâna viitoare. We'll have it in stock next week. Nu-mi place aroma de usturoi. I don't like the flavor of garlic. Avem o mulțime de probleme. We have a multitude of problems. Doctorul m-a sfătuit să beau ceai de mușețel. The doctor advised me to drink chamomile tea. Ce plante ați adăugat în acest sos? What herbs have you added to this gravy? Să citim dialogul în care Mary Brown își cumpără un medicament de la farmacie. Mary Brown is buying her medicine at the chemist's. I've just been given this prescription by Dr. Johnson. Can I leave it with you? Of course. I can do it for you straight away if you want. It will only take a moment. How much is it? £5, please. Remember to rub in the ointment every 5 hours, even at night. I hope it'll clear up my trouble and I'll be able to get back to work soon. Anything else, madam? Yes. Do you stock herb tea? Of course. What flavour would you like? Chamomile, please. One more thing. I'd like something for a rash. My husband came out in a rash yesterday. There are lots of red spots all over his body. I'm afraid I can't give you anything for your husband's rash until he has been examined and prescribed treatment by a doctor. We have a multitude of ointments and lotions in stock, but it's hard to say which is suitable for your husband's rash. I see. I must tell my husband to go and see the doctor as soon as possible before it breaks out on my body. Goodbye. Goodbye. Ascultați din nou dialogul, astfel încât să puteți răspunde corect la întrebări. How much is the ointment? £5. How often should it be rubbed in? Every 5 hours, even at night. When did Mary's husband come out in a rash? Mary's husband came out in a rash yesterday. How many lotions and ointments are there in stock? There is a multitude of ointments and lotions in stock. What must Mary tell her husband to do? She must tell her husband to go and see the doctor as soon as possible. Traduceți acum în limba engleză câteva expresii și propoziții. A face ceva imediat.
To do something straight away. Din 5 în 5 ore. Every 5 hours. A se întoarce la treabă. To get back to work. A merge la doctor. To go and see a or the doctor. Până ce a fost examinat de doctor și a fost prescris un tratament. Until he has been examined and prescribed treatment by a doctor. Este greu de spus ce este potrivit pentru erupția soțului dumneavoastră. It's hard to say what is suitable for your husband's rash. Vă prezentăm cuvântul Matter. care apare în expresii ca A matter of life and death. o chestiune de viață și de moarte. To make matters worse. A înrăutăți lucrurile. Reading matter. Material de citit. Printed matter. Material tipărit. It doesn't matter. Nu contează. No matter what. Indiferent ce. Orice ar fi. No matter how. Indiferent cum. As a matter of fact. De fapt. În realitate. La drept vorbind. Matter of fact. Prozaic. Realist. Lipsit de imaginație. A matter of time. Or haste. O chestiune de timp. Another matter. A different matter. O altă problemă. O altă treabă. That's the end of the matter. That's the end to the matter. Acesta e finalul problemei. Nothing is the matter. Nimic nu s-a întâmplat. It matters a lot. Contează foarte mult. What's the matter? Ce s-a întâmplat? Care e problema? What's the matter with you? Ce ai pățit? Traduceți următoarele propoziții în limba engleză folosind expresiile pe care tocmai le-ați învățat. Nu ne-ar fi cerut ajutorul dacă n-ar fi fost o problemă de viață și de moarte. They wouldn't have asked us for help if it weren't a matter of life and death. Trebuie să selectez ceva material de citit pentru el. I must select some reading matter for him. Te va ierta. E doar o chestiune de timp. He'll forgive you. It's just a matter of time. A vorbit despre experiența lui într-un mod realist. He talked about his experiences in a matter-of-fact way. Voi vorbi cu el indiferent de ce se va întâmpla. I'll talk to him no matter what'll happen. O iubesc, dar asta e o altă problemă. I love her, but that's another matter. Nu voi fi de acord și cu asta basta. I won't agree to it, and that's an end to the matter. Ce ai la mână? What's the matter with your hand? Pentru a înrăutăți lucrurile, nu a venit nimeni. To make matters worse, no one came. Cariera mea politică este singurul lucru care contează. My political career is the only thing that matters. Nu m-am vești de la el cam de o lună, dar sper că nu i s-a întâmplat nimic. I haven't heard from him for a month or so, but I hope nothing's the matter with him. Vor să câștige orice ar fi. They want to win no matter what. Pentru a verifica dacă ați reținut noile cuvinte, traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Spune că a făcut asta imediat. He says he did it straight away. Niciodată să nu te dai cu acest ungüent. Never rub in this ointment. Cine va rezolva această problemă? Who will clear up this problem? N-am avut niciodată aceste cărți în stoc. We've never had those books in stock. O astfel de iritație îi apare pe corp primăvara. Such a rash breaks out on her body in spring. Această loțiune nu mai este prescrisă de medici. This lotion is no longer prescribed by physicians. Aceste pete ar trebui să dispară în următoarele câteva zile. These spots should disappear within the next few days. În partea de fonetică ne vom ocupa de diftongul. Oh. Ascultați cu atenție. No. No. Nowhere. Low. Load. Post. Fellow. Coat. Old. Nose.
phone, boat, broken. Acum ascultați următoarele propoziții. This fellow phoned me. I don't know whether to unload this boat. I have seen no phone in the post office. He has a broken nose. She is low in funds. Observați că Bow, și row, pot avea diferite sensuri în funcție de pronunție. bow, Proră, prova, bow, fundă, nod, row, scandal, zarvă, row. rând, linie. Lecția 16, partea a doua. În acest exercițiu, verificați dacă ați reținut ceea ce ați studiat în lecția precedentă. Traduceți în limba engleză. Când este în public, poate spune mereu glume amuzante. When he is in company, he can always tell amusing jokes. A spus-o politicos, dar rece. He said it politely, but coolly. M-a întâmpinat cu căldură. He welcomed me warmly. Are o părere foarte bună despre șeful lui. He thinks highly of his boss. Sunt plictisit de glumele sale dezgustătoare. I'm bored with his disgusting jokes. De ce sapi așa de adânc? Why are you digging so deep? Privește-l cu atenție. Watch him closely. N-am folosit niciodată această loțiune. I've never used this lotion. Transmite-le părinților tăi cele mai bune salutări. Give my best regards to your parents. Nu avem niciunul dintre aceste lucruri în stoc. We haven't got any of these things in stock. Este o problemă de viață și de moarte pentru părinții mei. To my parents, it's a matter of life and death. Voi obține această slujbă în curând. Este doar o chestiune de timp. I'll soon get this job. It's only a matter of time. Indiferent de ce spui, nu-l critica. No matter what you say, don't criticize him. Atunci nu conta deloc pentru mine. It didn't matter to me at all then. Nu sunt mulțumit de munca dumneavoastră. I'm not satisfied with your work. Călătoria a fost cam obositoare. The journey was quite tiring. A fost o aventură captivantă. It was an exciting adventure. N-am fost așa emoționat în viața mea. I've never been so excited in all my life. Observațiile tale sunt enervante. Your remarks are annoying. Servește-te cu prăjituri. Sunt gratis. Help yourself to the cakes. They are free. Am fost foarte mulțumit când au fost anunțate rezultatele. I was highly pleased when the results were announced. Păsările zboară la înălțime, deci nu le vei vedea pe cer. The birds fly high, so you won't see them in the sky. Nu mai ai nevoie să te ungi cu această alifie. You no longer need to rub in this ointment. Ultimul nostru exercițiu este, ca de obicei, dedicat unei recapitulări generale a noțiunilor din acest caiet. Traduceți în limba engleză. Fiecare sex își are caracteristicile sale fiziologice și psihologice. Each sex has its own physiological and psychological characteristics. Rezultatele pe care le-am primit nu sunt satisfăcătoare. The results I have received aren't satisfying. Mi-ați putea da niște sfaturi, vă rog? Could you give me some advice, please? Mă voi întoarce înainte să plece el. I'll be back before he's left. Credeam că va alerga în parc. I thought he would be running in the park. Sora mea este mult mai mare decât mine. My sister is much older than me. Părinții mei sunt cu mult mai indulgenți decât ai tăi. My parents are far more tolerant than yours. Mi s-a permis să vorbesc cu ea ieri. I was allowed to talk with her yesterday. Nu am fi terminat acel proiect dacă nu ne ajuta el. We wouldn't have finished that project but for his help. Joacă și fotbal și baseball. He plays both football and baseball. În ce lună te-ai născut? What month were you born in?
Din moment ce refuzi să-mi răspunzi la întrebare, voi fi obligat să le telefonez părinților tăi. Since you refuse to answer my question, I shall be forced to phone your parents. Nimic nu mă va opri să câștig cursa. Nothing will stop me from winning the race. Este singurul care știe cu cine să vorbească. He's the only one who knows who to talk to. A făcut multe filme, dar n-am văzut niciunul. He has made many films, but I haven't seen any of them. Ochii mei au aceeași culoare ca ai mamei mele. My eyes are the same color as my mother's. Este important ca toți să aibă aceleași șanse. It's important that all of them have the same opportunities. Când mergeam pe stradă, m-am întâlnit cu un prieten pe care nu-l mai văzusem de ani de zile. When I was walking down the street, I ran into an old friend of mine I hadn't seen for ages.